Mă întreabă Gabi de unde crezi că vine cea mai mare provocare în construirea unei echipe performante de vânzări, din partea membrilor echipei sau din partea echipei de management care o coordonează. Dacă discutăm de performanța indivizilor, cred că este culpă comună. Se poate întâmpla ca omul de vânzări să nu aibă un nivel de motivare intrinsecă suficient, să nu aibă dorința să învețe, să aplice niște practici care îl duc la performanță. Posibil să fie plafonat, posibil efectiv să nu vrea să facă treabă. Se prea poate, în schimb, și să nu fi primit o pregătire suficientă, o implicare din partea firmei în pregătirea lui. Și aici discutăm de multe aspecte. Discutăm de pregătire tehnică, discutăm de pregătire comercială, discutăm de traininguri de vânzări, traininguri de comunicare. Posibil să nu fi pregătit în niciun fel, pur și simplu să-l fie aruncat în piață. Deci când vorbim de indivizi, poate fi de ambele părți. Când vorbim în schimb de echipă, cred că aici trebuie să ne uităm la partea de management, la partea de leadership. Cred că aici este responsabilitatea creării unei echipe în care oamenii colaborează, în care oamenii fac performanță împreună. Și aici, din punctul meu de vedere, subiectul este foarte complex, dar o să încep așa puțin plastic. Cum ar fi fost să le spună Ștefan cel Mare răzeșilor: răzeșii mei, trebuie să mergeți la luptă, că eu vreau să rămân voievod. Hai, spor, mergeți la luptă. Nu cred că ar fi câștigat nicio bătălie. Este foarte important liderul și modul în care abordează și modul în care își motivează echipa și modul în care prezintă obiectivele firmei, viziunea pe care o are, modul în care își motivează oamenii, și dacă ne ducem în zona de motivare, cred că ar fi o idee bună să ne uităm puțin la piramida nevoilor. De fapt, este lista nevoilor creată de Maslow, de psihologul umanist, și să vedem de ce este importantă acțiunea liderului. Eu, ca individ, o să-mi asigur nevoile de bază, în primul rând: mâncare, apă, adăpost, siguranță pentru mine și familia mea. Deci o să lucrez să-mi asigur nevoile de bază. După care o să simt nevoia de apartenență. Poate o să lucrez pentru recunoaștere, dar mai repede decât pentru apartenență. În schimb, în momentul în care liderul vine și îmi prezintă viziunea lui pentru ce vrem să devenim noi ca firmă, nu știu, și aici aș recomanda tuturor antreprenorilor să se gândească bine unde vor să-și ducă firma, cu ce sunt ei diferiți de restul firmelor din aceeași nișă, unde vor să se poziționeze, care este obiectivul lor. Vreau să fiu numărul 1 din piață la capitolul cifre de afaceri, sau vreau să fim echipa cea mai bine pregătită tehnic să susțină clienții și să ofere soluții tehnice pentru nevoile lor. Depinde de domeniu. Vreau să fiu cel mai bun vânzător de bere din județul meu. Nu contează domeniul. Dar trebuie să-mi setez un obiectiv și obiectivul ăsta să-l transmit echipei și să-l transmit cu entuziasm și să-i fac să se simtă mândri că ei lucrează la acel obiectiv și că ei, ca și echipă, au obținut acel rezultat, că împreună am obținut acel rezultat. Și aici o să fac o paranteză și o să dau un exemplu din domeniul în care eu am lucrat mare parte din cariera mea, și anume al materialelor de construcții. Și o să dau un exemplu al distribuitorului Arabesc, cel mai mare distribuitor de materiale de construcții din țară. Posibil ca și cifră de afaceri să-l fi depășit de Deman, nu mai sunt la curent, dar în mod cert pe partea de distribuție, adică vânzare către revânzători, sunt cei mai mari. Oamenii ăștia
au extrem de mulți agenți, dar agenții lor sunt uniți, ei au echipe, agenții lor colaborează, se ajută reciproc, se susțin reciproc, se înlocuiesc când pleacă în concediu unul pe celălalt, fără să comenteze, fără să fie nemulțumiți că trebuie să facă asta. Efectiv o fac cu drag și știu că și colegii lor vor face același lucru. Se ajută curent când merg pe rute, cu comenzi, cu încasări, cu o mulțime de lucruri. Măi, dar oamenii ăștia au o mândrie în ei că ei fac parte din echipa Arabesc incredibilă. Oare cum au ajuns să aibă mândria asta? Pentru că le-a fost transmisă de către management. Le-a fost transmisă și cultivată. Și ce oferă a prezenta viziunea ta și a face echipa să simtă că este importantă în realizarea acelei viziuni, acoperă nevoia de apartenență a omului. Eu aparțin acestui grup. Deci deja și-a rezolvat singur nevoile de bază, de mâncărică, siguranță, adăpost, îl ajut să-și acopere încă o nevoie. Și în momentul în care îl ajut să-și acopere această nevoie, deja este primul pas în care eu încep să sudez echipa. După care consider foarte important să le spun, în primul rând, să conștientizez eu ca antreprenor pe cine servesc, care e misiunea noastră, pe cine servim, cine sunt clienții noștri, ce probleme le rezolvăm, cum le creștem calitatea vieții rezolvându-le acele probleme și să transmit în modul acesta echipei mele. Pentru că o să mai rezolv încă o nevoie și este o nevoie superioară și o nevoie pe care, începând cu millennials și mergând către generațiile și mai tinere, și știu că mulți consideră că tinerii nu au chef de muncă, n-au valori, nu e chiar așa, nu sunt toți așa, unii sunt chiar niște oameni care o să mute munți și care o să schimbe lumea, părerea mea. Începând cu millennials, oamenii au nevoia asta de semnificație, de contribuție, de ce fac eu contează. E adevărat că dacă ne uităm în jurul nostru, nu o să avem senzația asta, dar pentru că ne uităm în jurul nostru la oameni care nu au primele două nevoi bine acoperite. Acelea de siguranță, de adăpost, de mâncărică, papiță, tot ok. Dar în momentul în care au ajuns la nivelul să le aibă acoperite, deja încep să apară celelalte. Să apară apartenența, nevoia de apartenență, să apară nevoia de recunoaștere, nevoia de stimă de sine, nevoia de autoactualizare, care este de fapt fix această nevoie de a contribui. Când eu îi învăț pe oamenii mei de vânzări că noi contribuim la calitatea vieții clienților noștri, pentru că noi le rezolvăm niște nevoi și le rezolvăm cel mai bine dintre toate firmele din piață nevoile astea, oamenii o să aibă încă o dată sentimentul că ei nu merg la lucru doar pentru bani, că ei merg la lucru pentru un obiectiv mai mare decât ei. Și atunci, încă o dată, ce se întâmplă când se acoperă această nevoie, deja omul este mai dispus să dea. Deja a simțit acea satisfacție și este mai dispus să dea și nu o să dea doar clientului, o să dea și colegului lui care are nevoie de ajutor. Astea ar fi primele mele recomandări pentru antreprenori, pentru a crea o echipă, a suda o echipă. Și după aia, dacă mergem într-o zonă mai practică, aș spune: organizați ședințe periodice. Și aici o să vorbească practicianul de programare neurolingvistică din mine. Ședințe de strategie, nu de vânzări. O dată pe lună, întâlniți-vă cu oamenii voștri și discutați strategia. Faceți brainstorming, așezați-vă jumătate de zi în sala de ședințe și discutați problemele întâlnite în piață, frecvența lor, faceți o listă, ierarhizați-le și întrebați-i pe oamenii voștri ce soluții văd ei. Și analizați-le și dezbateți-le.
În felul acesta ei o să vadă, o să înțeleagă că ei sunt o echipă și că împreună pot găsi soluții. Pentru că voi împreună veți putea găsi soluții. Și vei avea odată o echipă sudată și doi, cea mai bună strategie comercială din piață. Atâta timp cât tu faci asta lunar, o să fii foarte conectat cu tot ce se întâmplă în piață, foarte conectat cu ce fac oamenii tăi, care este feedback-ul clienților și o să poți să te adaptezi oricărei schimbări în timp real. Apelați la traininguri, apelați la team building-uri, unde se organizează exerciții de echipă, jocuri de echipă, unde oamenii au ocazia să colaboreze, să negocieze, să cedeze, să-și ajute colegii. Și uite, așa sudăm o echipă. Așa formăm, de fapt, echipa. Interesant. Interesant. Eu aud acum, am auzit pe frântură, sper că am reglat problema cu internetul. Bine că suntem doi, bine că avem echipă. Că în felul ăsta ai putut să comunici, să vorbești cu publicul și o să mă ocup pe aici, să înțeleg ce Dumnezeu se întâmplă. Mai în glumă, mai în serios, niciodată n-am avut convingerea că tehnica mă provoacă și lucrurile au mers bine. Da, tot timpul există situații de surpriză sau surprize, dar nu ne speriem. Haideți să continuăm. Uite, te salută oamenii. Mie îmi place că oamenii s-au activat în seara aceasta și sunt receptivi și tu ai intrat în flow-ul discuției. Nici la un nici aș vrea să mai intervin eu, că nu știu dacă mai am rost să mai intervin pe aici. Nu știu dacă ai spus despre recrutarea echipei. Ai apucat să spui ceva despre recrutarea echipei de vânzări. Nu, sunt curios, cel puțin. Te rog. Spune întrebarea, ca să știu ce despre... am discutat despre recrutarea echipei de vânzări. Ok, despre recrutarea echipei de vânzări. Cum alegem noi? Da, dă-ne câteva... Cred că ne auzim decalat sau... Da, ne auzim decalat. Întrebarea era despre recrutarea oamenilor de vânzări. Cum vezi tu recrutarea oamenilor de vânzări? Poate dai câteva good practice-uri în zona de recrutarea oamenilor de vânzări, mai ales având în vedere că tu ai zis de oameni ăștia millennials sau cum se numesc ei, care au tot felul. Ai zis mai devreme, am prins cu ideea de semnificație, dar totuși vânzările se schimbă din punctul meu de vedere. Cum vezi tu recrutarea asta a oamenilor de vânzări din perspectiva ta? Ce ai experimentat până acum și ce vezi de aici încolo, te rog? Eu, în primul rând, millennial, suntem și noi doi, să știi. Încolo, eu sunt 8, nu sunt millennials, dar în fine. Nu, câte din 80 millennials, dacă știu eu bine. Așa că cădem în același scenariu. Și vorba aia, ne-am făcut trainer tocmai pentru că ne dorim ca viața noastră să aibă semnificație, să ajutăm omenirea, planeta, cât putem, puțin măcar, să ajutăm și noi la binele oamenilor. Deci ne manifestăm această nevoie. Cum văd recrutarea? Ce am sesizat eu în ultimii ani este că antreprenorii se plâng că nu mai găsesc oameni de vânzări cu experiență, oameni buni, oameni implicați. Nu găsesc câți ar vrea, cum ar vrea. Și trăiesc așa cumva multe firme într-un loop din ăsta temporar, ca era un film Ziua Cârtiței, când ți se tot repetă ziua așa, și ei cu 3-4 luni angajează un om cu experiență care se laudă bine la interviuri, ce relații are, cât a vândut el, câți clienți cunoaște, îl aduc în firmă și după 3-4 luni renunță la el pentru că nu aduce rezultate. Și dacă avem aici în public urmăritori care au firme de distribuție, chiar i-aș ruga să-mi spună dacă au trăit acest scenariu. Ce recomand eu este, totuși, să ieșim din această practică de a urmări la interviuri câtă vechime are omul în vânzări, câtă experiență și câte relații în domeniu.
cel puțin să nu o facem la interviu. Adică faptul că vine un om și îmi povestește, și am trecut și eu prin interviuri de genul ăsta, și îmi povestește cât a vândut și ce relații are și cu ce clienți a lucrat, și mai ales dacă este un om expansiv care chiar se laudă, eu nu-l cred, sincer, nu-l cred. Dacă vreți oameni cu experiență, recomand să-i verificați în piață. Verificați cu 2, 3, 4 clienți cu care spune că a lucrat. Întrebați clienții și preferabil să nu fie toți clienți mari, pentru că se poate să fie un om care a avut într-adevăr relații cu niște clienți mari, dar n-a lucrat decât cu aceia. Și în contextul în care eu mi-aduc un om care îmi vinde doar la clienții mari, eu cu omul acela o să fac cifră de afaceri și cam atât. Profit nu prea. Pentru că realitatea este că la clienții foarte mari mergi cu un adaos mic. Tu ai nevoie de un mix de clienți încât să realizezi și profitul pe care ți-l dorești. Că în final nu lucrăm pentru palmares. Da, avem și o întrebare. O să răspundem imediat. Continuați ideea. Și atunci aș recomanda să luați legătura. Fiind în același domeniu, sunt convinsă că aveți relații cu clienții respectivi și dacă nu aveți, puteți să-i contactați și să-i întrebați: uite, lucrez cu agentul X. Cum colaborezi cu el? Cum e pentru tine colaborarea? Ți-a rezolvat problemele? Aveți o comunicare bună? Află cât mai multe informații și mai apelează și la furnizorii comuni, la cei cu care tu te înțelegi foarte bine, că o să fie înclinați să te ajute și să-ți dea informații pe care le au legate de acel om de vânzări. Da, dacă am primit review-uri bune și că mi-a venit la interviu și că nu, pot să-l vânez. Dar dacă nu am informații de genul acesta, eu n-aș mai merge și n-am mai mers în direcția să angajez oameni cu experiență. Ci a observa la interviu, și asta aș recomanda, să ne concentrăm pe ce caracter, ce personalitate are omul, ce nivel de motivație, de motivare intrinsecă, ce îl motivează pe omul respectiv. Pentru că dacă el nu are un nivel ridicat de motivare intrinsecă, eu îl voi ține motivat pe omul respectiv cu mult efort, personal și financiar. Și când zici, o secundă, când zici motivare intrinsecă, te referi la faptul ca el să fie motivat de la sine sau să aibă motivați intrinseci? Că două lucruri. Să fie motivat de la sine către performanță. Acum și asta, motivarea mea interioară e de mai multe feluri. Adică poate să fie că așa sunt eu ca om, îmi place să obțin rezultate, sunt genul omului ambițios. Poate să fie și că am o situație personală, familială, unde am nevoie de bani și atunci sunt genul de om care nu vrea să trăiască cu puțin, nu vrea să trăiască de pe o zi pe alta, vreau să asigur familiei mele, copiilor mei, tot ce e mai bun. Și asta este o motivare, un nivel de motivare bun pentru un om care lucrează în vânzări. Omul acela va avea ambiție să lucreze și pentru a câștiga. Deci m-aș concentra pe lucrurile acestea. M-aș concentra pe cum comunică, pe ce personalitate are, ce caracter are, ce valori are omul. Și asta presupune să ne comportăm la un interviu ca la o ședință de terapie. Adică să-i creăm un cadru sigur omului în care el se poate deschide. Și nu e greu de făcut. Știu că poate suna așa: păi da, eu nu sunt psiholog, cum Dumnezeu fac treaba asta. Ca atunci când îți vine un furnizor la o cafea și tu vrei să obții ceva de la el. Dar nu-i spui că vrei să obții ceva de la el. Îl iei prin învăluire de obicei. Îl servești cu o cafea, faceți small talk despre viață, beți cafeaua, mai faci un comentariu amuzant, mai pui o întrebare amuzantă și abia după aia ajungi la ce te interesează. Cam așa este și la interviu. Nu stai pe scaun că tu ești... O să fiu răutăcioasă acum. Să mă scuze, domnii antreprenori, că tu ești important și stai pe scaun și nu te ridici când ți-a venit omul la interviu. Te ridici frumos de pe scaun și dai mâna cu omul,
îl întrebi cum v-a găsit. A fost ușor, n-a fost ușor, nu mai bine observ dacă omul e genul care își face temele înainte de o întâlnire, dacă face un pic de cercetare. Îl servești cu o cafea, cu o apă și începi cu întrebări joviale. Ce te-a făcut să lucrezi în vânzări? Ce te-a făcut să alegi domeniul ăsta? Fix cu ce am început noi astăzi, de ce am mers în direcția vânzărilor. Este o întrebare care pe om îl face să se relaxeze și arată interesul dacă tu o pui jovial. Deja este prima, s-a deschis când a văzut că ești drăguță și îl faci să se simtă confortabil în întâlnirea voastră, după care, în momentul în care încep cu întrebări de genul acesta, deja s-a deschis și mai mult. În momentul în care omul începe să se deschidă, îi cam pică barierele, începe să-ți spună ce gândește. Noi suntem educați ca la interviuri să nu spunem ce gândim. Și eu recomand să schimbăm paradigma asta puțin, adică hai să-i facem pe oameni să spună ce gândesc, pentru că să-i cunoaștem mai bine. Câte interviuri sugerezi tu să facă cineva până să angajeze un om de vânzări? Câte interviuri cu aceeași persoană? Sau cu alte persoane, mă refer. Adică ai un om care vine la tine în firmă și câte interviuri? Că poate să fie și cu alte persoane. Dar de câte ori să-l aduci la interviu? La asta mă refer. Eu cred că de maxim 2 ori, dacă nu există. Adică nu vorbim de multinaționale aici, unde întâi intervievează persoana de la HR sau firma externă. Dacă discutăm de interviu intern, eu zic că maxim 2 interviuri. Nu prea văd ce poți să afli atât de mult în mai mult de 2 interviuri. Prima dată este să te lămurești legat de caracter. A doua oară este să te lămurești dacă poți investiga mai mult tehnic. În ce condiții acel om poate să se integreze în firma ta. Poți să vii cu întrebări mai multe, știu și eu, conflict management, situaționale, cum a rezolva o problemă. Dar prima dată părerea mea este că trebuie să te lămurești cu ce fel de om ai de a face, pentru că este ca în căsătorie, ca în relații de iubire. Măi, dacă mi-am luat aproape, la firmă stă mai mult decât acasă, asta e realitatea. Dacă mi-am luat aproape un om, omul ăla trebuie să aibă o personalitate plăcută, că altfel o să am zile amare. Apoi dacă mi-am luat o echipă de oameni care nu sunt ok, o să am zile amare rău de tot. Deci prima dată hai să vedem că oamenii au o personalitate și un caracter bun și sunt motivați. După care putem să, în a doua etapă, după ce am triat, să începem să punem întrebări specifice. Să ne lămurim cum raționează, ce raționament au, cum rezolvă probleme. Și a treia, de fapt, da, uite că acum am dat seama, a treia întâlnire putem să facem negocierea, dar acolo deja avem 1, 2, 3 oameni pe care i-am selectat. Chiar văd că sunt oamenii foarte activi în chat și eu ard de curiozitate pentru că pe toți invitații și în special și pe tine în seara aceasta vreau să fructificăm la maxim. Rog participanții la live să pună multe întrebări, cât mai bune întrebări, cu atât mai bune sunt răspunsurile, pentru că avem ocazia să descoperim din experiența Mihaelei multe lucruri. Pun întrebarea pe ecran de la Ioana, vine. Ai văzut-o, da? Cred că dacă poți sau vrei să răspunzi. Da, cum previi migrația? Zice cum? Da, de la o firmă la alta, după ce i-ai luat de la zero și i-ai pregătit. Ia zi să vedem, o să-ți dau și eu 2 ponturi. Cu un sistem de motivare complex și bun, cu posibilitate de avansare în cadrul firmei. Și dacă nu avem o ierarhie în care pot avansa efectiv, le pot face nivele junior, senior și în funcție de asta să le crească și veniturile, dar va fi și o recunoaștere în momentul în care ating nivelul următor. Și știu că nu o să fie simpatic răspunsul ăsta, este oricum, trebuie să ne și asumăm treaba asta.
pregătim oameni, se întâmplă ca acei oameni la un moment dat totuși să plece. Nu neapărat că pleacă la altă firmă concurentă, că dacă ne-am făcut bine treaba pe parte de motivare, nu o să plece în curând. În schimb, o să plece la alt nivel, pe o poziție superioară în altă firmă, dacă nu le putem oferi oportunitatea aceasta. Ce cred eu că avem de făcut este să avem tot timpul un pool de oameni de candidați pe care putem să-i aducem și să-i pregătim și să automatizăm cât putem de mult procesul de pregătire a unei echipe noi sau a unui om nou. În momentul în care pierdem un om, să fie cât mai rapid și cât mai ușor procesul de a pregăti un alt om. Nu o să putem preveni niciodată complet migrația. Sebastian, vrei să completezi ceva? Da, te ascultam cu interes. Ai spus planul de carieră mai devreme sau cum să avanseze, beneficii suplimentare sau complementare pentru retenția personalului. Și de ce mă gândeam, e o chestie care am și făcut-o, e un sentiment nașpa când investești bani, timp într-un om și pleacă, indiferent unde pleacă și ai un sentiment așa de gol. Cred că mai mare gol la noi decât faptul că a plecat. La un moment dat circula un zvon, un sfat, l-am preluat și eu de la alți străini mai inteligenți ca mine, care spunea mai bine un om bun care pleacă decât un prost care stă. L-am preluat, vă zic sincer, nu mi-aparține, nu mă dau dește pe gândurile altora, dar ceva inteligent ce am făcut, ce am implementat și într-o firmă, tot din Timișoara, este felul următor. Pe zona de beauty, migrația de personal este destul de mare, mă refer aici la saloane, chestii de genul ăsta, clinici și lucruri de genul acesta, destul de mare. Și la un moment dat o clientă, de fapt prima mea clientă, și-a pus problema cu genul, exact pe situație de genul acesta și zice, bă, ce fac cu omul care pleacă? Păi zic, fiecare dacă pleacă, fă un lucru inteligent. 1. Ajută-l să plece, că oricum el are gândul să plece. E bine că știi. Deci e foarte inteligent că tu știi că el vrea să plece, pentru că atunci ești pregătit. Să ocupi locul de muncă, să nu mai investești în el și așa mai departe. Deci 1, 2 la mână. În momentul în care pleacă, ajută-l să plece. Dă-i o primă să plece mai repede dacă vrea să plece, dar nu primă ca să plece, ci aici era cazul nu să plece la altă firmă, ci să-și facă propriul lui salon. Vezi? Foarte tare. Ajută să-și facă propriul lui salon. În felul acesta poate te și asociezi cu el. Adică dacă vrei să expandezi modul de gândire limitativ, că investezi bani într-un om și omul o să plece, s-ar putea să plece. Dar dincolo de această abordare că oamenii o să plece, sunt o grămadă de metode. Da? Chiar subiectul merită dezvoltat destul de mult. Lucrez cu o firmă care migrația de persoane, de fapt nu e migrație, că este plecarea, abandonul locului de muncă este foarte ridicat. Și ne punem probleme cum facem să îi ținem mai mult pe oamenii aceștia. Nu e vorba doar de oameni de vânzări, este și de oameni de vânzări, dar și pe alte posturi. Te rog, Mihaela, să întorc microfonul, să nu. Cred că pe lângă a lucra la retenția personalului, trebuie să ne asigurăm și că firma noastră este o firmă bine văzută în piață, un angajator bun. Adică să ne asigurăm imaginea aceasta încât și să rămânem în relații bune cu oamenii noștri, să facem un exit interview din care să învățăm ce putem îmbunătăți. Pentru că în momentul în care ne creăm această imagine bună și omul nostru pleacă, dar vorbește frumos despre firma noastră, nu o să avem o problemă de personal. O să avem o problemă că investim în continuare în oameni, dar măcar avem personal. Sunt foarte multe firme care se plâng că nu găsesc oameni, că primesc foarte puține CV-uri în momentul în care postează un anunț. Este important să vedem tot contextul și să ne ocupăm de tot contextul, să ne asigurăm că suntem căutați. Exact. Brandul de angajator, ai spus, sunt mai multe lucruri. Chiar o să invit participanții așa cu ocazia asta. Avem un workshop care asta își face, cum să recrutezi talente și nu oameni cu probleme și dezbatem subiecte de genul ăsta. Și chiar o să poate să-l facem și împreună pe zona de vânzări. Hai să
să mai pun câteva întrebări eu aici, deci rog încă o dată publicul și spectatorii și cei care ne urmăresc să pună întrebări. Salut pe Elena, care are o firmă de distribuție, nu știu dacă mai este cu noi online, are o firmă de distribuție și cred că are multe provocări în zona asta pe Oltenia. Iar uite, de-abia aștept să discutăm mai multe cu echipa ei.